am văzut că nu prea mai merge cu tubul și m-am decis să devin pilot de avioane și uitați unde am ajuns. Să pilotez avioane de marfă. Și încep cu tita mea avionul ăsta, C-130, așa am aflat că e imens. Atâta pot să vă zic. Și da, să merge să pilotăm. Dar înainte dați un like și un subscribe. Jocul se numește Aeroflight. Mă, dar stai mă, că aici ai prea multe locuri. Bun, să ajungem la locul pilotului. Deci jocul se numește Aeroflight. Ce se sună? Numele este Ghost 9408. E interesant. Să punem aici engine. Niba, cum sună. Așa și astăzi merge de la Conquer, aeroport unde ne aflăm, până la Calor International Airport. Dar și asta concret tot internațional. Așa, să mergem, eu. Bă, veni cineva. Ne, lasă. Pip, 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 pip. Nu te dau că mi-am 16 mă urmărește. Asta să vezi că luăm viteză pe pista de pistă de ne ducem. Opa. Așa să luăm și noi un pic de viteză, că o să uităm pe pistă și trebuie să luăm un pic de viteză. Mai dai cu viteza maximă. Uite, acolo mai zboară cineva. Vezi că se prăbușește la tun de 893. Oh my goodness, every time it's the same. Oh, I feel that way in my heart. Oh, te că pe lângă mine. Așa de color. Oh, I can't explain. Every time it's the same. Oh, I feel that way in my heart. Nu numai la... Trebuie să zbor mult mai înalt, dar zbor numai la 2 km altitudine. Mă, dar ce se uite pe ăla, cred că e ceva F20 sau F35, că alea două sunt cele mai rapide de pe joc. Acum avem un Americas 3007. Acum trece pe deasupra aeroportului regional Acapello. Știți că sunt expert. Așa, deci în curând o să trece pe deasupra bazei aeriene Ramstein. Acolo avem un Saudi 6071. Pe sub nu a trecut acel Americas pe sub noi. Interesant. Sus, că nu trebuie să mergem nici prea jos. Acum avem un Factory 4988. Foarte multe avioane, că deci un server din ăla mai plin. Așa sunt imagi străini. Mamă, turbulențe, oh my god. Mamă, a venit ăsta. O să trece pe deasupra bazei aeriene Ramstein. Acum sunt player-uri Imanite 5. Oh, I can't explain every time we listen. Oh, I feel that it to my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so hard. To my heart, I need you say there's no time. Și acolo avem o hartă, acolo în stânga sus. Și la acolo sus suntem noi și alea camene celelalte avioane sau alți player.
Așa e. Nii, mă, dar multe avioane se văd pe aici. Mai o să, e timpul să coborâm un pic. Din altitudine. Oh, I can't see every time I see you feel. Bun. O să te vrească să... Nu știu. Stai să mai apăs o dată ca să mă duc. Da, dar am zis să... Nu, mă, dar să nu mai merg. Oh, mă. Eu odată să atereză. Oh, no! Și să activăm astea. Bă, dar duceți-vă, mă, mai jos. Mă, dar fix acum trebuia să se facă noapte. Oh, I can't explain every time it's the same. Oh, I feel that in my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so long. To my heart, I need you so. Oh my God, aterizare de nota 10. Yo, aterizare de nota 10. Yo. Oh. Ne continue. Oh. Yo. Doamne, iartă-mă! Așa. Ne dau reset. Și să abandonăm avionul și acum facem un spor. De la Talo la tot la Calo, de data asta de la Talo. Cel mai popular aeroport de pe joc. Încă efectiv, uite, se spanează pe foarte mulți. Acum hai să luăm un din ăsta civil, adică de transport persoane. Luăm ăsta, că știu eu de ce. Așa, luăm de la Taho. Uitați acolo, aici, frumosul Taho. Nu știu dacă e la cealaltă deja am făcut-o să fie așa. Aici. Bun, așa. Nu, noi trebuie să mergem așa, se pare. Și acum mergem cu un Tahoe 6585. Și nu pite viteză, dar nici prea multă. Ei, mă, dar e rece aici. Așa, noi o să mergem așa, pentru că pe acolo e foarte greu așa. Mergem așa zigzag. O să noi mergem așa. Multe, toată lumea. Și totul le comunică. Mă, nu mai verific, lasă. Bun,
așa să mergem, așa de clown. Oh, I can't explain. Every time I miss the same, oh, I feel the same to my heart. I'll be lonely too long, oh, I can't be so far. Oh, no, really so. There's no time, I'll let it go. Shay, lady, living in devil nation, loving undefined. Listen to your heart, cherry, lady, living in devil nation, loving undefined. O să ajungem destul de repede, adică gen având în vedere că și un avem și mai rapid, adică cred că pe 400 pot să atingă fără probleme. Oh my god, dar nu mai pot să poziționez. Mamă, nu, deja trebuie să aterizăm pe tata mea. Oh, I can't explain. Every time it's the same. Oh, I feel the same to my heart. I'll be lonely too long. Oh, I can't be so strong. Mamă, dar mă deranjează ceața asta. Nima, se vede un pic. Oh, I can't explain. Hai să vedem. Uite să încetinim. Uitați acolo, aeroportul. Bun, așa să mergem. Așa. Dar trebuie să aterizăm. Nu. Deci noi. Încă nu era incidentul de aterizare de nota 10. Oh, I can't explain. Every time it's the same. Oh, I feel the same to my heart. Don't be lonely too long. Oh, I can't be so. Oh, the man to my. Mamă, da, nu am avut. Și... Stați un pic. Stai să parcă. Gata. Așa dăm exit. Și gata, am ajuns. Yay! Și cam acesta a fost episodul nostru. Dacă v-a plăcut, dați un like și un subscribe. Ne vedem data viitoare. Pa!